Bine v-am găsit, dragi prieteni, am revenit în direct. Sper că nu v-au deranjat prea tare câteva melodii de Crăciun. Am început și noi să ne conectăm, să spunem așa, la sărbătorile de iarnă și am început să vă pregătim melodii care, mă rog, să ne mai și liniștească, să ne mai bine dispună și să ne mai trimită cu gândul către acolo. Sunt Cătălin Aclad, începem ora cu numărul 2. În a treia oră sperăm să ne putem conecta cu un invitat și o invitată deosebită. Nu vă spun despre ce este vorba, este surpriză, rămâneți să vedeți despre cine este vorba. Bun. Pot intra sau... Sau mai faci tu aici ce trebuie să faci? Așa, până una alta să vă spun, stimați telespectatori, că până la ora 10, dar eu cred că va fi valabilă în continuare, avem un cod galben de vânt și fenomene de iarnă, la ora actuală ninge în Piatra Neamț, rafale de peste 90-100 de kilometri la oră, viscol și vizibilitate redusă, fenomene de iarnă, la altitudini înalte, codul galben este valabil pentru județele Neamț și ce s-a întâmplat? S-a întâmplat ceva, nu s-a întâmplat nimic, da? Pe laptopul meu. Lucrează Iulian de zor din emisie. Sunt fenomene de iarnă, ninge la Piatra Neamț, arată cam povești, ca să spunem așa, pregătiți-vă sania, mai bine nu scoateți mașina din parcare pentru că nu arată deloc. Gata, e suficient, îți mulțumesc tare mult. Bine, până una alta, văd că mai sunt oameni care nu știu cine sunt politicienii sau lotul naționala sau, cum să spunem, echipa județeană de politicieni. Ei bine, după tot ce s-a numărat, și aici vreau să vă spun că ceva s-a scurt circuitat pe traseu. Am spus luni la emisiune că vor încerca să-l tragă și pe PMP deasupra nivelului mării, deasupra pragului. Ceva s-a întâmplat, ceva s-a scurt-circuitat și văd că l-au lăsat undeva la 4,80 și ceva. Repet, eu am și spus aici că m-a surprins interviul lui Traian Băsescu de săptămâna trecută, miercuri, joi, cam așa a apărut în publicația Radio Europa Liberă. Păi frate, și a atacat la PNL și a dat în stânga și a dat în... Și m-am surprins, adică Traian Băsescu era pe lista scurtă de majoritate, nu? De dreapta și el îi atacă pe ăștia. Mă întreb, a fost atunci sau... S-au schimbat părerile, atunci s-a întâmplat ceva, nu știu. L-am văzut pe Bogdan aseară, supărat. E și normal. Una e să pierzi cu 2%, cu 1 și ceva, și una e să pierzi, nu, când erai la școală și spunea ăla 4,50, nu? Mureai de nervi. Da? Când îți spunea 3, știai una și bună, da? Când îți spunea 4,50, băi, dar nu putea să-mi pună 5, că vorba aia, una e... Așa și ei la partid au sperat până în ultimul moment. Ieșise Cristian Diaconescu, ieșise cu așa speranță, că el crede că voturile din diasporă o să aducă și o să facă și o să dreagă. Ceva s-a întâmplat pe parcurs și băieții au zis că lasă-i. Și i-au lăsat. Și au murit. Fără niciun fel de probleme. Noi parlamentari ai județului iau de pe știri minus Neamț, da? Hai să vedem, Iuliane. Răzvan Cuc la PSD. Deja lucrurile sunt clare. Răzvan Cuc de la PSD. Senat. Vorbim de Senat. Deci trei senatori. Eugen Țapu Nazare de la PNL. Răzvan Cuc de la PSD. Și Sorin Lavric. Sorin Lavric este...
cel care naște în ultima perioadă în spațiu public foarte, foarte, foarte multe comentarii. Foarte multe comentarii. Acum i-au căutat cărțile, acum i-au căutat declarațiile, acum i-au căutat, eu știu, l-au căutat în toate cele, da? Bă, omul e filozof. În primul rând, omul e filozof, omul își mai permite tot felul de opinii, își mai oprim, așa. O să discutăm. Sper să găsim amabilitatea să putem dialoga cu domnul Lavric. La Camera Deputaților aici sunt mai multe persoane. Și vedem Ciprian Șerban, PSD, Oana Bulai, PSD, Remus Munteanu, PSD, Mugur Cosmanciuc, deci 3 de la PSD, 3 de la PNL, Mugur Cosmanciuc, PNL, Laurențiu Leoreanu, PNL și Mara Calista, doamna sau domnișoara Mara Calista, este și ea din import, a fost ceva prin PNL, a fost pe la, nu știu, Giurgiu, Teleorman, nu știu, prin zona aia. Da? Dumitrina Mitrea, un nume total necunoscut pe zona de la aur, pe zona aceasta politică și, bineînțeles, Iulian Bulai. Faptul că AUR a reușit să devanseze, cel puțin în județul Neamț, a devansat USR-ul, a făcut ca USR-ul să nu poată câștiga un senator și senatorul, al treilea senator, s-a dus la AUR. Nesperat, deci vă spun sincer, nesperat. Pentru că acum două luni și pe 27 septembrie la alegerile locale, AUR a avut, v-am și arătat, candidata la primărie a avut vreo 800 de voturi. Și acum, iată că au avut, deci AUR a avut, o explozie. Eu nu știu ce campanie au avut ei pe online, ce au făcut, ce n-au făcut, dar, repet, ceva mie mi se pare totuși suspect cum au reușit să câștige. Nu se leagă, stimați telespectatori, ori nu mai sunt valabile cărțile de marketing politic. Oameni fără notorietate, oameni care nu sunt cunoscuți în spațiu public, da? Eu nu știu, ca să... Bine, acum și cu lista, dacă luăm PSD-ul, da? Dacă luăm PSD-ul, oameni fără notorietate, Ciprian Șerban, domnul Remus Munteanu, eu nu știu cum arată vocea lui. Nu contează. Lista de partid, ați văzut, că ea i-a împins. Dar la AUR nu e așa. La AUR, cum să vă spun, 14% tăticu. 14%, Dumitrina Mitrea, nu știu, ați văzut-o prin spațiu public, pe la emisiuni, pe la... Trebuie căutat, trebuie văzut. Nu știu cum au reușit ei să convingă din anonimat, să convingă cetățenii. Eu nu comentez că nu trebuiau, că nu... Fără îndoială, și vă spun un lucru, pe lista AUR sunt și oameni extrem de valoroși. Eu nu vorbesc de AUR Neamț, ce am văzut eu la nivel de țară. Și cred, consider că domnul Sorin Lavric e un câștig pentru Parlamentul României. V-am citit aici un text care a făcut furori, un text care a fost publicat în Q Magazine, un text care... apropo, domnul Sorin Lavric n-are pagină de Facebook, n-are, el nu intră în, cum să spun, în bătălii de astea, n-ai unde să-l înjuri, deci foarte interesant va fi. Ei bine, cum au reușit oamenii ăștia din anonimat să aibă o explozie? Repet, în două luni de zile nu s-a mai văzut pe planetă. Deci aici ar trebui făcute studii, prezentate oamenilor, cum au reușit oamenii ăștia de la 1,14% la Neamț 14%, peste media pe țară. Deci este un fenomen. Băieții de la USR au rămas
puțin surprinși în ceea ce privește această... Dar, mă rog, o să vedem ce va fi în legislativ, o să vedem partidele și atenție ce vă spun la această emisiune. Ai făcut aia, da, Iuliane? Dumitrina Mitrea are un CV foarte, foarte bun, îmi spune cineva. Mă bucur să aud de lucruri de genul ăsta. Poate o să reușim să o invităm și la o emisiune, să dialogăm, da? Pentru că, păi frate, dacă sunt oameni buni, oameni, cum să spun, oameni care au performat au făcut performanță în spate, fără îndoială că mulți, acum să vă spun ceva, fără îndoială că mulți de pe lista asta pe care v-am prezentat, n-au ce căuta în Parlament. Și de la PSD, și de la PNL, în special partidele astea, care sunt, cum să vă spun, în vizorul următorilor ani. Dacă ei nu vor juca și nu vor dansa pentru popor sau în folosul binelui public, celelalte două partide, eu nu pun UDMR-ul la socoteală, pentru că UDMR-ul, ei dansează și ei cu cine invită la dans. Eu mă uit la cele două partide, USR și AUR, Alianța Românilor, pentru Unirea Românilor, da? Băi, sună pentru cei din diaspora, ați văzut că și doamna din Australia a spus, ordinea a fost USR, AUR, PNL. USR, AUR, PNL în Australia. De unde au știut aia din Australia să voteze AUR? Bă, le sună bine, Unirea Românilor. Bă, votăm Unirea Românilor. Ați văzut ce au comentat oamenii pe pagina de Facebook a Ministerului Afacerilor Externe? Apărați-i pe români, chiar dacă au greșit. Băi, o greșeală minoră. Adică dacă i-a spus lui ăla negru și el este negru, tu te ridici, ministrul sportului, tu te ridici, te salut Romeo, tu te ridici, minister de așa, și îți pui cenușă în cap? Dar ce e asta? Omul ăla n-a omorât pe nimeni, n-a făcut o crimă, n-a făcut un lucru de pus la zid. Repet, hai să ne apărăm oamenii, băi, hai să ne apărăm românii. Asta vor românii, să ne apărăm instituțiile statului. Asta vrea și doamna Smicală, da? Medicul din Piatra Neamț, care trăiește o dramă în Finlanda, pentru că instituțiile statului, în loc să se ridice ăștia, că asta e, noi ne plantăm pe niște instituții, la instituții pe scaune, și nu ne mai ridicăm de acolo decât numai când vine buldozerul și aruncă pe ăștia din birouri. Citesc, poate o să vă și prezint cum îi aruncă pe ăștia din funcții, că cei care au venit cu Orban, ei nu mai vor să mai plece acum din așa. Spun că noi rămânem cu următorul, cu Ciucă, cu Vasilică ăsta, cum îl cheamă așa, ministrul de finanțe, și îl cheamă și Vasilic. Păi stai un pic. Ai venit cu ăla, pleci cu ăla. Nu, dar noi vrem aici să rămânem în continuare, că asta e, nouă ne place la guvern, nouă ne place cu salariu mare și așa mai departe. În fine, ce vroiam eu să vă spun? Vreau să vă spun că asta așteaptă românii. Asta așteaptă românii, să-i ajutăm. Oriunde sunt ei pe planetă, repet, este un nemțean prin Mali sau nu știu pe unde, așa, președintele, faceți-mă ceva și ajutați omul ăla să ajungă acasă. Un român de prin zona, un nemțean de prin zona Romanului și așa mai departe. Păi cum e posibil? Să punem o temă la emisiune? Să punem o temă la emisiune. Băi, Iuliane, punem și o temă la emisiune. Tu ce părere ai?
Ce temă să punem? Hai să ne gândim. Până una alta, haideți să vă spun cum ar trebui să fie atitudinea noastră. Pentru că am vorbit zilele astea despre o atitudine proactivă. Proactivă. Lăsăm așa, pentru mesaje. Că văd că au început oamenii să ne trimită mesaje și asta mă bucură. Iată, mă bucur că știți, cunoașteți, sunteți în cunoștință de cauză. Doamna Mitrea, o cunoașteți, știți că este o persoană extraordinară. Eu nici nu contest lucrul ăsta. Eu doar atât vă spun. Oameni învechiți, da? Oameni învechiți, de pe listă. Oameni fără realizări, de pe listă. A fost o mare greșeală. Dar asta e. Sper să se termine cu lista și sper să vină o listă din care eu pot să votez. Și atunci mă voi duce și eu la vot. Și voi spune, băi, nu vreau să-l votez pe 1, 2 sau 3 sau nu știu care, vreau să votez 7, 3, 5, aia. Și o să-i văd pe toți din PSD care aleargă și fac campanie. Păi ei au știut din... Deci nici n-a început campania electorală, nici n-a început campania electorală, stimați telespectatori, hai să mă întorc la listă. Așa, ia să vedem unde era aici. Nici n-a început campania electorală, că ei știau, bă, frate, că... Mă rog, nu o mai dau. Că ei știau, frate, că... Așa. Păi se știa, se cam știa că o să ia 3 de la... Așa. Marea întrebare... Știți unde a fost înainte de campanie? Hai ca să o spunem, ca să nu ne creadă lumea că așa. Că spunea lumea că nu ați ieșit la vot. Băi, ce vot, băi? Asta a fost o validare. Marea întrebare, stimați telespectatori, și marea, cum să spun, neliniștea noastră, așa, au fost câteva întrebări, da? Sincer să fiu, nu mă aștept, la partidul lui Ponta, da. La partidul lui Ponta se cam știa că nu fac pragul. Problema care era? Ne așteptam să fie un deputat de la PMP. Sincer să fiu, mă așteptam ca Bogdan Gavrilescu să intre pe listă. Da? Și să iasă, nu știu, să vedem, unul de la un alt partid, așa să nu intre. Iar doi, da? Nu se aștepta nimeni la AUR. Nu se aștepta nimeni ca la surpriza asta cu AUR. Se aștepta ca al treilea senator, să spunem așa, că se știa că o să intre Răzvan Cuc, senator. Las un pic lista. Se știa că o să fie un senator de la PNL. Ei, aici era întrebarea. Al treilea senator de Neamț ar fi trebuit să fie... mă rog, din calcule așa și din tot așa, reieșea că al treilea senator trebuia să fie Florin Zaharia de la USR. Deci cam aici era problema. Deci un deputat de la... cam acolo era Bogdan Gavrilescu de la PMP. Așa, nu se sondajele nu dădeau sub PMP-ul, cel puțin PMP-ul era intrat, da? Se cam știa că PMP-ul să intre. Deci aici era marea nelăbuire. În rest se știa că intră domnul, cum se cheamă, Ciprian Șerban, Oana Bulai, chiar Remus Munteanu pe aici. Deci se știau lucrurile astea. Deci cum era... Deci legislația e făcută în așa fel încât ei să n-aibă emoții, griji și așa mai departe. Deci cam acolo e așa. Mugur Cosmanciuc știa că va intra, că el e primul pe listă și era imposibil. Da? Laurențiu Leoreanu la fel, la Roman, cu toate că a fost devansat, să spunem așa, de Oana Bulai și câte și mai cât. Deci n-au fost emoții, ca zici că am trăit o emoție și am trăit așa de, cum să spun, cu sufletul la gură Nu! Legislația e făcută în așa fel încât să nu aibă emoții, da, cei din vârful listei. Cam aici era problema, da? Eu eram ferm convins că Bogdan Gavrilescu va intra cu un scor mai bun și nu estima nimeni această surpriză de AUR. Aici se vede treaba că băieții care lucrează în spatele ușilor închise n-au mai ținut cont nici de Klaus Iohannis,
Ați văzut, el i-a decorat pe băieții de la STS. Pentru ce? Ia spuneți dumneavoastră. Pentru ce? Pentru a apăsa pe accelerație la PNL. Păi domnul Klaus Iohannis și la ora asta poate fi demis pentru încălcarea grosolană și în mod repetat a Constituției României. Și văd că o face în continuare crezând că băieții îl apără. Bă, îl apără până într-o zi. Dar eu altceva vreau să vă spun și vreau să rețineți lucrurile astea. Eu atâta spun. E zbatere mare pe la PNL. Citesc în presa din această dimineață că văd că băieții încep să facă tot felul de combinații. Da? Președintele îl vrea pe Ciucă, domnul Cutare din imagine, domnul Orban, îl vrea pe Vasile Câțu. Vasile Câțu. Da? Pe mine nu mă interesează. Eu, dacă țara asta va fi condusă de domn general sau de domnul Câțu, asta e. Ce să facem noi la Piatan? Ce să facem? Ne strigăm la lună, la soare, la ce să facem? Nu putem face nimic, da? Văd că au început acolo să se războiască, da? Domnul Ciucă dă afară pe unii, domnul... Deci e balamucul secolului ce se întâmplă azi cu țara. Deci e balamuc în adevăratul sens al cuvântului. Deci oamenii ăștia au avut, deci camarila asta care a condus până acum și va mai conduce probabil o perioadă, dar atenție, ei sunt, cum să spun, ei sunt canalizați acum pe zona de bani, de parale, de combinații, de punem oamenii mei, oamenii așa. Dar ei nu sunt atenți că lor într-o bună zi le va fugi preșul de sub picioare. Stimați telespectatori, exclusivitate astăzi. Și dacă vreți, Iuliane, punem un titlu. Cât va rezista guvernul PNL? Cât va rezista guvernul PNL? Nu e glumă și nu e. Am discutat cu foarte multă lume ieri. Și am întrebat. Și am, băi, cum joacă ăștia la ora actuală? Cu capul nou. Deci pur și simplu sunt în ceața aia de pe... De pe Cozla, cum e ceața acum, e o ceață totală de nu se vede la 20 de metri, așa sunt ei acolo. Ei sunt după bani, după aia, după aia, după aia, după aia, după aia. Oameni buni, guvernul PNL este într-un mare pericol. Și eu nu spun asta că eu țin cu aur sau țin, eu nu țin cu nimeni. Dar eu sunt ăla din tribună, eu sunt ăla de pe, cum să spun, care mă uit la meci din... De în afară, că se vede mult mai clar din tribună. Păi în ritmul ăsta, gândiți-vă dumneavoastră că USR-ul vine cu programul lor pe care l-au prezentat în campanie. În campanie au avut un program, da, foarte consistent. Nu știu dacă... Eu n-am făcut emisiune cu USR-ul, dar programul lor se numește 40, da, de proiecte pentru țară, da? România fără hoție, băi, România fără hoție, da? Pregătiți-vă pentru revoluție. Atenție, cu ce proiect au venit ei? Mi-am făcut temele, am învățat tot ce se poate învăța din proiectele lor. Pregătiți-vă pentru revoluția bunei guvernări, da? Păi și cum vor rezista ei cu revoluția lui ăsta, lui Antonel, cum îl cheam pe ăsta, mă? Camarilă, din Camarilă. Așa, Antonel, nu știu cum. Un ne-i ca nimeni, prieten cu Orban. Așa facem noi politică în România. Aducem lângă noi niște sclavi care să ne pupe ghiulul, așa, și care să fie la dispoziția noastră, da? În loc să aducem niște oameni performanți cu care să gândim un proiect de a scoate țara asta din mocirlă, că am rămas cu căruța în mijlocul mlaștinii. Și vă spun sincer, PSD-ul nu va trăi ușor sau nu va trece ușor după ce ce duș i-a administrat Iohannis în campania asta.
stilul de a-l, cum să spun, a desființa. Eu pentru mine PSD-ul este un cancer al politicii românești. Dar eu pot să spun asta, că eu sunt din afară. Eu sunt PSD-ul a fost și e, într-adevăr, mega corupția și mega, da? Ce vreți dumneavoastră? Bun, dar acum partidul ăsta, ori îl scoți prin justiție, ori îl scoți prin vot, ori îl scoți, nu scoți așa tu, Iohannis, cu băieții tăi de la STS sau ce-ai pus tu la cale să așa. Băi, îl scoți prin forme, da? Adică ai niște variante din așa, nu scoți tu din afara legii sau vrei să-l pui tu la respect sau vrei să-l pui tu. Da, ei vor rămâne câteva luni în opoziție. Și completare. 8, 6, 12 luni acolo ar mai pune, dar nu mai completăm. Deci cât va rezista guvernul PNL? Foarte puțin. Deci vă spun cu mâna pe suflet. Eu ce văd acum în politica asta? Deci eu îmi fac cruce. Deci oamenii ăștia nu știu ce se întâmplă cu ei, deci dau singuri la picioare. Voi acum, în loc să vă gândiți să tratați la modul cel mai serios, problema se pune în felul următor. Că am vorbit de USR, da? Și de AUR. Aceste două partide care vor juca la rupere. Eu așa cred. Așa îmi imaginez eu. Vor juca la rupere. Nu vor face balet de căcu. Ăștia nu merg combinații, că vă dau. Ăștia de la USR au și ei o pâine acolo, da? Lucrează și ei pe unde lucrează, au mici business-uri, mici, așa, nu? Așa. Ori mai pune ei boticul la vreo afacere, unii dintre ei la o afacere, la o combinație, iau mai așa. Dar dumneavoastră ați văzut că nu prea a existat unul de la USR să treacă la PSD. Știți de ăștia de la USR? Au fi fost un caz, doi sau unul de la, așa, la PN1, așa. Bă, dar când au trecut în mase, în corpore, de la PSD la PNL, oamenii ăștia cum se numesc? Cum putem să-i numim pe oamenii ăștia care au trecut? Hai bă, că mămăliga e la noi, pe masă. Nu mai e la PSD, hai că e mămăliga aici. Cum se numesc oamenii ăștia? Știți foarte bine, da? Cum se numesc oamenii ăștia? Păi ce, oamenii ăștia vor trăda în secunda 2, când mămăliga, când masa se înclină și mămăliga ajunge la PSD. Și de-aia vă spun că asocierea asta PNL-USR nu va dura mult. Pentru că dacă eu am văzut cu ce proiecte vin, au venit ei. Păi dacă ăștia nu le pun, că ăștia nu sunt, ăștia sunt răi. Ăștia vin cu altă, da? Sunt răi de gură, sunt răi, ați văzut useriști ăștia. Ne plac, nu ne plac, au altă formă de politică. Da? Ei nu pot să vină pe același standard pe care îl folosesc partidele vechi, așa, vin cu altceva ca să iasă din așa. Aurul vine și el cu altceva, naționalism, așa, patrie și așa mai departe, vor veni cu steagul, vor. Deja îmi imaginez ce va urma în perioada respectivă. De-aia vă spun că acest guvern PNL, pe care Iohannis încearcă el să-l brodbodească, Orban încearcă el să-l bage pe Câțu ca să nu piardă controlul. În fine, va fi distracție. Ăștia de la USR credeți că vor sta lângă PNL să piardă imagine? Punctele electorale sau câștigul electoral se face în opoziție. PSD-ul că a scăzut, că a fost așa câte a avut, nu știu. PSD-ul a câștigat în opoziție. S-a retras în opoziție, a venit acel Cioloș. Într-un an de zile, PSD-ul s-a transformat într-un dinozaur. Dacă nu mă înșel, când au intrat în Parlament cu Dragnea și cu proiectul lui Dragnea, cred că au avut vreo 44%, n-aș vrea să greșesc. Sau mai mult, sau mai... Undeva, 4, aveau cu 4 în față, vă dați seama. Păi vă dați seama, dictatură pe față. Acum, slavă Domnului că am scăpat și cum a votat poporul ăsta? Bine, prost, nu mai contează. Bine că n-a dat majoritate de absolută la un partid să iasă un dinozaur, oricare ar fi fost ăla, și AUR, și USR, și așa, să iasă unii cu 40 și ceva la sută și să-i doară la pingică
așa să înceapă ei să ne joace pe genunchi. Nu, slavă Domnului că toți sunt acolo. Da? Toți sunt undeva pe zona aia media. Și din punctul ăsta de vedere, stăm liniștiți. Cum vor face majoritatea, va fi greu. Văd că se zbat, văd că se dau cu capul de pereți, stau și negociază. Asta e un lucru, o nemernicie, bă, să negociezi pe votul poporului. Da? Să negociezi după ce au votat românii. Păi, legea ar trebui să fie clară. Dacă mă întrebați pe mine, legea ar trebui să fie clară. După ce poporul ăsta votează și după ce vedem o listă de partide, mă întreb eu, poate mulți o să-mi sară în cap, o să dea cu bulgări de zăpadă în mine. Păi să fie o lege clară și să spună, domnule, primul ministru va fi de la partidul numărul 1. Sau primul ministru va fi de la partidul cel mai mic. Sau nu contează de unde este prim-ministru. Primul ministru îl dă președintele. Sau primul ministru îl dă... Păi trebuie să fie un lucru clar. E clar? Poate nu știu eu și dacă nu știu îmi cer scuze. Dom'le, primul ministru să vină de la partidul numărul 1. Asta zic eu. Sau să vină de la cine? Păi ei stau și tranzacționează voturile noastre acolo în spatele ușilor. Mă rog, pe-a meu nu, că eu n-am fost la vot. Pe ale dumneavoastră. Păi nu-i normal. Trebuie să existe ceva clar. Ceva clar. Legile trebuie să fie foarte clare. Repet, legislația asta electorală este cea mai proastă posibilă și imposibilă. Trebuie să existe un lucru clar. Dom'le, partidul numărul 1 dă primul ministru. Sau nu dă nimeni primul ministru, îl dă președintele. Sau, eu nu știu, ceva clar să știe toată lumea, să nu mai asistăm la aceste negocieri de culise, din spate, din ăla. Se ceartă premierul cu Iohannis. Iohannis, ce e asta? Ce e asta? Credeți că asta va duce la ceva bun în România? Combinațiile astea de culise... din spatele ușilor închise, că vor face ei majoritate cu... Bă, USR-ul îi lasă în fundul gol, mă, pe ăștia la PNL. Dacă ei cred că vor face o cum să spun, asta e o căsătorie de aia, de... așa, de ochii lumii. Dar asta nu va dura. Câteva luni. Vor fi 6, 8, dar eu nu cred. Până în vară, eu ce am văzut, ieri m-am uitat așa, sporadic, la tele, păi zilele astea am văzut așa sporadic la tele, păi ăștia au ieșit din, cum să spun, au ieșit tigrii de la zoo, mă, au scăpat tigrii de la zoo. Păi a ieșit firea, a ieșit amețitul ăla, nu-mi place deloc de el, de Grindeanu, eu îl consider și puțin retard, așa, nu știu, are el niște, e băiat simpatic, e geluit, e tuns, e, dar nu văd inteligența de-a, da, dând afară din creier. Și mulți alții, Ciolacu, spaima, nu știu, spaima tuturor, spaima pasiunii, da? Și cu toată gașca lor de acolo, cum îl cheamă pe ăla? Tudose, vai! Tudose, ieși să nu-ți mai văd chipul angelic, da? Reclamă la, nu mai spun. Păi frate, deci... au ieșit ca din așa și oamenii ăștia vor la guvernare și vor să-i o tragă lui Iohannis în primul rând. Bă, ai vrut să ne scoți din istorie, ai vrut să ne scoți de la cum să spun, de la masă, ai vrut să ne bagi așa, se vor răzbuna. Și atenție, în câteva luni îi vom vedea la guvernare. Atenție ce vă spun. Îi vor mai lăsa pe PNL să se mai târie în iarnă, vom avea în ianuarie scumpirea energiei, Iuliane, ai văzut ceva? Da? Liberalizarea energiei. Va crește prețul? Va crește prețul la energie. O altă bucurie. Băi, ce vă spune nenea Cătălin? Așa se întâmplă, mă. Băi, oameni buni, când vă spun ceva, să mă credeți pe cuvânt. Ia uite, a revenit doamna Irina Popa, purtătorul de cuvânt de la... de la ISU, că eu am spus mai devreme în emisiune, domnule, o să codul galben se va prelungi
Și într-adevăr se prelungește și văd că s-a prelungit pe zona Bacău, zona Botoșani, zona Neam, zona Iași, până la ora 13 de această dată, precipitații sub formă de ploaie sau lapoviță care vor depune polei. Deci nu e de ieșit în trafic. Mulțumim doamnei Irina Popa de la ISU. Vreau să vedem niște imagini, ceva. Nu, las-o, Iuliane, că e atmosferă de iarnă, atmosferă de... Asta vreau eu să vă spun dumneavoastră. E un joc periculos pe care îl fac. Băieții ăștia de la USR și de la AUR cred că vor juca corect. Lor le convine, cel puțin AUR a zis, domnule, noi nici nu ne combinăm cu nimeni, noi vrem să stăm în opoziție, pentru că în opoziție, vorba unui politician, da, mi-a spus foarte clar, bă, când ești în opoziție, ai posibilitatea să latri cât vrei, să strici cât vrei, să așa. Când ești la putere, lucrurile sunt sensibile. Vezi că ăștia n-au posibilitate de manevră în stânga, în dreapta, să facă ei ce vor, să zburde ei pe câmpii. Nu! Aici e periculos. Lumea te vede, ești în lumina reflectoarelor, oamenii au așteptări de la tine. Oamenii sunt, nu? De la cine avem noi așteptări? Că noi nu avem așteptări de la AUR. Noi avem așteptări de la cei care conduc. Acum, nu? Avem de la Iohannis, de la Orban, că a fost premier, nu? Așteptam de la el să se întâmplă. Băi, frate, deci fii atent. A murit Paolo Rossi. O legendă și un mare fotbalist italian. O legendă a fotbalului italian, cei din anii 80, probabil vă aduceți aminte, a fost eroul Italiei la Cupa Mondială din Spania din 1982. A murit în noaptea de miercuri spre joi la vârsta de 64 de ani, a anunțat familia sa. A jucat la Vicenza, Perugia, Juventus, Milano și Hellas Verona, dar va rămâne în istorie pentru cele 6 goluri din Cupa Mondială din Spania. A marcat în finală împotriva Germaniei, 2 reușite în semifinala împotriva Poloniei și un hat-trick împotriva Braziliei. Între 1977 și 86, Paolo Rossi a marcat 20 de goluri pentru naționala Italiei. Atunci, în perioada aia, nu se jucau meciuri pe bandă rulantă, da? Probabil ați văzut că acum se joacă non-stop aproape, non-stop. A mai câștigat de 2 ori titlul în seria Cupa Campionilor Europeni și Cupa Italiei cu Juventus Torino. Paolo Rossi, mare fotbalist, o legendă a fotbalului. Iată, oameni care au făcut sport de performanță și vedeți și dumneavoastră, au terminat-o așa brusc cu fotbalul. Și sportul ăsta de performanță este, mă rog, cu cântec. Da, din păcate, iată cum se duc oamenii mari, oamenii mari, oamenii mici. Deci, vedeți, drumul, sau cum să spun, calea este sigură. Dar e într-adevăr dureros să constați că oamenii se duc... Mă rog, acum ai căutat Sorin Lavric, senatorul ales de Neamț, să explice el ce a spus prin niște cărți, să explice el ce... Dom'le, prea puțin mă interesează ce a scris. Când ai de-a face cu un filozof, când ai de-a face cu oameni de ăștia care au o gândire, păi, ăștia îi lași pe aia. Omul trebuie întrebat ce aveți de gând cu țara, mă, că el va fi senator. Tu îl pui să-ți mai explice el ce a spus într-o perioadă. Ne oprim, Iuliane? Tu îl mai întrebi pe el ce a spus el într-o carte despre
fel de fel de lucruri. Deci asta mie mi se pare o ciudățenie. Da, mă rog, astea sunt lucruri. Părerea mea și părerea aici în emisiune, vă spun, guvernul dacă va juca cum joacă acum, numai pe... primesc un mesaj de la mama. Așa, se uită la emisiune. Bravo, vă mulțumesc că vă uitați la emisiune. Asta vreau să vă spun dumneavoastră. PSD va rupe. PSD în câteva luni îi lasă până prin primăvară să se uzeze, să se târâie, așa că asta e marea problemă a guvernului. Iarna, da? Bucureștiu, ați văzut probleme, România probleme, crește prețul la energie din ianuarie, lume nemulțumită, aia. Și pe fondul ăsta PSD atacă și vă spun sincer și vă spun sigur, PNL va ieși, că el și așa este stors, PNL este stors, liderii sunt storși, n-au oameni cu care să vină în față și să pună niște oameni. Băi, îl aduc pe Siegfried Mureșan. Pun un om de ăsta mai nou, mai ne, cum să spun, nefolosit, da? Dar nu, ei merg tot pe combinații, pe oamenii noștri, ca să avem control la bani, să avem... Nu merge. Nu merge. O să vedeți. Suntem aici, vom fi aici în primăvară, vom fi aici în vară și o să vedeți că în câteva luni ăștia se vor împiedica. Nu că spun eu sau cred. Nu, nu-mi convine ceea ce spun. Dar asta e realitatea. Ieșim în publicitate, revenim în câteva momente. Sperăm să avem și un invitat aici în emisiune, să mai dialogăm și pe alte subiecte. Rămâneți cu noi. Virusul ne-a lovit pe